Băi, oameni buni, stăteam și mă uitam în comentariile voastre și apoi mă uitam și în Messenger și unii dintre voi care mă înjurați în comentarii și vorbiți total aiurea, în privat mi-ați dat mesaje numai de alea de laudă, că nu știu ce, că nu știu cum. Deci nu mi se pare ok ca tu să vii să mă înjuri, să nu știu ce și după aia să vii cu, bă, salut, nu știu ce, să cauți prietenie cu mine. Chiar nu vă înțeleg de ce faceți lucruri de genul ăsta. Dacă nu vă place contentul, nu vă uitați, e simplu, nu stăm să negociem la discuții. Nu-ți place, nu te uiți. Dar după aia veniți în privat, dom'le, ce tare ești, nu știu ce, și în comentarii, băi, urât din partea voastră să faceți așa. Dacă și tu te-ai lovit de asta și mă susții, dă un share să vadă toți, că așa trebuie. Să arătăm susținere dacă... Hai, seara bună și ne auzim!